Bună seara, prieteni! Suntem aici cu Shelby, mă rog, ceva. Ne-am văzut cu Shelly astăzi să discutăm discuții, să vorbim despre cum s-a înrolat în armată. Spoiler, fake news. Deci ești, mă, Silviu, fake news, că o zi am fost. Ai fost o zi, O zi am fost. Bine, acolo. postarea aia cred că e, nu? Ce, postarea mea pe Neori? Da, Încă e acolo. Încă e acolo sus. Bă, cred că i-a ajutat un pic. Să mă sune acum, doamne, îți mulțumim foarte mult. Nu mai facem față. Vă rugăm, nu vă mai Cere raport de cât te-au adus. Da. Prea folosiți link-ul ăsta pentru 25% reducere la înrolare. De ce zice omul ăsta? Sunt dispus să aflu foarte multe despre ieri, pentru că ați cam luat o razna cât timp am fost plecat. S-a întors teporul vostru preferat. Gami! Deci asta cu versurile rugami e o chestie care se întâmplă în capul meu, e o chestie psihologică foarte interesantă. Eu scriu versurile rugami. Da, știu. Și eu n-aș putea niciodată să-mi scriu mie ce versuri îi scriu lui. Deși uitându-mă înapoi la toate piesele, în mod obiectiv versurile lui sunt mai bune decât ale mele. De acord. Dar și delivery-ul e cumva mai bun. Păi de acord. Dar ideea e că eu n-aș putea să cânt ce cântă Gami, dar tot din mintea mea vine. Adică tu n-ai Caterinca aia de manele. Da, n-am aia, dar uite, eu mă uit acum, știi, uite cum avem pe ecran, nu știu, oamenii nu cred că văd, cum avem poza asta aici pe ecran cu Gami, mă uit așa și mă gândesc, bă, ce să scriu eu pentru Gami, știi? Și mă uit așa la poza asta, zic, Gami, mai uite-te așa un pic la mine, că acum îmi vine, deci e... Aia zic. A fost foarte fan, toată perioada de Five Gang. Și Caterinca aia de studio, tare rău de tot. Dar cum era? Scriei tu singur sau era așa un fel de brainstorming comun? Mai scria și Mădărin și uneori mai venea și Pain. Gami Dia nu s-a băgat niciodată pe scris, dar e din stare, zis, bă, nu scriu, nu vreau să, nu știu nici cum e cu rima rasirabă, nu mă bag, adică culmea, tocmai șefa din gang. A făcut Gami odată niște rime la literă, știi? Că nu înțelesem pe aia cu siraba, știi? Că ce era sirabă și era, ba da, cu aia, uite că rimează că e a cu ai, ești prost. Ce ești așa prost? Dar oricum am văzut recent ceva cu Cheru din 94-95. Da, ceva, știi, filmările la alb-negru cu Cheru când avea păr, nici el nu descoperise rima la sirabă. Da, tot cu rima la ultima literă și acolo. Orice de la Paraziții înainte de anii 2000 e comedie pură, mai ales acum. Da. Păi, îl pot ruga pe Shelly să zică salut Heisenberg? Bă, asta e bun, am văzut și oarea pe TikTok. Superbă. Dar vreau să fii tu, vreau să faci tu pe Walter White ceva, ca să vin eu să te întrerup, să zic, nu știu, facem o mini scenetă aici. Știi cum sunt mimurarea. Dar ce zicea ăla înainte? Era zicea ceva, cine e la ușă, Jesse, că trebuie să gătim. Păi nu, că ăla e... Sau nu mai știu cum era. Deci tu activ să fii Jesse, că e salut Heisenberg. Da, gata. Nu cred că eu sunt un outsider, cred, în mimul ăla. Nu știu, habar n-am, am văzut și eu mimul, am râs, dar nu mai știu. Hai că zic Shelly, trebuie să gătim. Hai. Salut Heisenberg. Hai. Shelly, trebuie să gătim. Salut Heisenberg. Ești pregătit, frate, să dai un pumn acelui buton de start cooking? Nu uita să apeși pe aragaz, să fii abonat când este terminată această tranșă. Da? Să zdrobești concurența din piață. Acest batch este aproape fumat. Da, deoarece acest beci aproape fumat, v-aș ruga să dați un pumn butonului de like. Nu uitați să vă abonați la noi, la Sherry și Walter White și, băi, eu sunt mare fan Breaking Bad. Da. Ai terminat Better Call Saul? Nu l-am văzut la vremea lui și vreau să mă apuc de el. Am un material de șantaj pentru tine, pot să spun acum, dacă spun cum se termină, te-am nenorocit. Eu n-am de-astea cu spoilere. Serios, n-ai? Mi se rupe, da, nu. E tare. Mi se pare că unul poate fi chiar mai enjoyable dacă îți dă spoiler, că știi la ce să, nu știu. Mă, Better Call Saul, prin definiția lui, știi foarte mult din ce urmează se întâmplă, că e un prequel, adică, dar el se întâmplă în două timeline-uri. M-am uitat la 2-3 episoade, adică știu care e faza, numai că n-am stat să mă uit la el, dar vreau să mă uit neapărat. Uite, e foarte bun, foarte tare. Yes. Vine cu armata, mi-ai povestit pe scurt, dar zine cum a fost toată experiența. Basically, avem acest reality show unde vrem să arătăm cum ne descurcăm noi în diferite joburi. Și aici căutăm, îți dai seama, joburi cât mai variate și cât mai extreme și în general joburi fizice, că să arăți, nu știu, cum stai la laptop, faci contabilitate, no one wants to fucking watch that. Spun asta pentru că am dificultăți explicând asta multora care vin să lucrezi și la noi. Suntem o companie IT. Suntem o companie pe fonduri europene, scriem proiecte. Te-a contactat Robert Meteca cu ei? Ce? Te-a contactat Robert Meteca? Nu, Robert Meteca. A fost un caz de genul și era modul, băi,
ce să arăt? Adică, știi? Da. Anyways, căutăm să facem chestii cât mai extreme și atunci a venit cumva mânușă ideea de ultim episod să fie militar. Ceva nu oricine poate să ajungă acolo, nu e ușor accesibil, extrem de multă tehnică militară, mișto de arătat, oameni cu o viață super diferită de viața noastră și atunci am zis, bă, asta avem să facem, am făcut o cerere către MAPN, n-am luat nicio scurtătură în demersul ăsta, n-am dat telefoane, deși puteam ai să arătat fac, că ai dar dat. n-a fost nevoie, adică lucrurile s-au mișcat ca unse de la sine cumva. Am fost foarte surprins de câți oameni tineri lucrează la comunicare MAPN, adică eu m-aș fi așteptat să fie foarte mulți oameni peste 35, dar sunt și mulți tineri. Eu am fost în legătură cu tipul ăsta, Radu Chirilă, nu știu dacă știi, care e vlogger, a început ca vlogger. Anyways, au avizat. E omul care l-a lansat și pe TJ Miles, nu știu dacă știi. Nu știu, era Da, lansat? el l-a ajutat pe TJ Miles să-și facă canal de YouTube și toate cele. For real? Da, Nu da, știam. da. Ok, interesant asta. Anyways, în limbajul lor, așa mai de remn, a fost avizat favorabil proiectul meu. Bun. Așa că după ce a fost avizat favorabil de structurile competente, ni s-a permis să filmăm. Au venit la noi cu o chestie, uite, în data de, noi mergem la poligonul de tragere, adică noi nici nu le-am întrerupt lor programul normal în niciun fel, știi? Ei oricum mergeau să tragă în ziua aia, să mergeau în poligon. Noi ne-am adaptat după ei, mers la Craiova, am filmat o zi la muncă. Evident că ei mi-au zis din prima, bă, uite, tu faci asta, vrem și noi să facem niște poze pe acolo, să comunicăm și noi treaba asta. Ceea ce eu am zis, băi, 100% ok, n-am nicio chestie cu asta. Eu nici nu tratez acum armata cum aș trata o multinațională sau un brand. Da. Adică mi se pare că e o diferență între o instituție și un brand. În mod normal, când lucrezi cu un brand, ai fi mult mai strict din punct de vedere al, bă, hai să vedem ce comunicăm, cum comunicăm, unde apare imaginea mea și așa mai departe. Dar fiind MAPN-ul, am zis, guys, e ok. Oricum nu exista un arrangement contractual între noi de niciun fel, n-a fost nici vorba de bani în primul rând, dar niciun alt arrangement contractual. Adică, practic, singurele acte care au fost în treaba asta a fost toată cererea mea și după aia SSM-uri, area de securitate a muncii și așa mai departe. Anyways, ei au postat după aia pe Facebook, Sherry s-a înrolat în armată, după care informația asta a fost preluată mai departe de către presă. Acum, nici armata nu a fost foarte explicită în comunicarea lor. Te-a trălat MAPN-ul, că e. Așa, dar nici presa n-a sunat să mă întrebe. Pe principiu, Da, eu înțeleg și da, pe ei, de ei vin acord. acum și spun, bă, uite, MAPN-ul a venit și a spus asta, voiai să te sunăm pe tine. Lucru cu care și eu sunt de Sherry. acord cumva. Adică știi, instituția de stat, știi ce rost mai avea să te sune pe tine atunci pe moment, știi? Înainte să dea știrea. Corect. Dar de acord, Dar, da. prin simplu fapt că ei vin și spun Sherry s-a înrolat în armată, dacă vreți și voi intrați aici, nu este neapărat necesar să tragi următoarele concluzii. Că a fost o campanie plătită, Corect. că dacă s-a făcut o licitație sau nu și în general zona asta de bani. Da, că cumva corect. aici oamenii Asta de devin acord. foarte sensibili în momentul în care, bă, stai un pic, e vorba de banii mei. Normal, evident. Păi vezi campania Da. cu STB. Exact. Normal. Exact. Care, by the way, vei fi ceva tare,